Bucovina asigurăm consultanța artistică pe care a promovat-o și președintele Consiliului Județean, aceea că Bucovina trebuie promovată prin toate mijloacele. Iată un mijloc deosebit de a promova Bucovina prin imagini, prin fotografie. Aici sunt 50 de lucrări selectate din 67 câte au fost prezente. Bucovinei începe poate de la firescul gest de a nu-ți uita rădăcinile. Cu cât rădăcinile sunt mai puternice și dezvoltarea, să spunem așa, pe verticală, al arborelui, bogăția și diversificarea crengilor, cu un astfel de arbore cu rădăcini adânci, dau frumusețea a ceea ce numim noi verticalitate în înălțarea către soare. Deci totdeauna, uitați-vă la arbor, să învățăm la natură niște simboluri și niște de a da vina pe ce se cheamă evacuare, că văd aici onorabili bătrâni și mămuțe și tătuți și prieteni, ați spus un nume, Zamă, eu am copilărit undeva pe lângă Cauaci, pe lângă Gavan, era Zam acolo. Numitul Zam, era Marcu pe acolo, mai era... Tot nu am căutat neamului. Mă invită, mă cheamă și eu n-am timp să mă duc. Când a murit, a fi pornit programat. Am grăit, am promis că ne-o să ne vedem. Nu ne facem timp cu lucrurile importante. Alte generații, ăștia copiii ăștia uită. Da, dar eu am crezut că o terminat slujba, dacă o zis părintele 11 jumătate, atunci i-am picat foarte bine. Vrei la mama? Uite, puneți câte o linguriță în fiecare. M-am gândit. Absolut la mama. Acolo? La Sfințile de Sus. Și ne pune aici pe Tante Valeria. Ce pune? Nu știu ce pune. N-avem porți. Nici o agende. Să critici că Îi ținem bunul. Să spui tu două vorbe la coleg. În primul rând vreau să-l felicit pe Justin. Mulțumim foarte mult. Succes! Ieri mi-a luat o surprindere. Astăzi, în rândul să iau cuvântul de pregătire. Am spus pentru cei care au fost ieri poate de reținut că am venit aici să știu să văd. Să mai bine să văd ce fac alții mai bine decât noi și să facem și noi acasă. Bineînțeles, o instituție importantă, foarte importantă de cultură, are grijă de latura artistică a elevului, a copilului. Un lucru extraordinar. Dar cel mai mult m-a impresionat faptul că un nume mare în cultura românească, care este domnul Pânțaru, a catadixit să expună alături de un începător, să zic, sau de cineva în primele faze de afirmare. Pentru că, în general, artiștii plastici nu vreau să expun alături de amatori, să nu se murdărească cumva sau nu știu. Și m-a impresionat foarte mult gestul dumneavoastră pe cuvânt. Un lucru extraordinar care Așa de Marcel Lupș la
Pe lângă, bine, Marcel lucrează la liceul de Drăguț. Ai beneficiat acum nu numai de sprijinul domniei sale în pregătire, ci de faptul că e prezent alături de dumneavoastră într-o expoziție. Cu asta să nu uiți să te mândrești. Director, și pe chestia asta, Patrița, la Cheia Pâine, totdeauna. Listița a fost o deschizătoare de Și de ieri și de azi. M-am bucurat foarte mult pe o directoare de școală. Era un pic grăbit, nu trebuie să vă supărați pe mine. Urmează iar să mai trag o dată. Toată ziua stăm la dispoziție fără nicio problemă. Vom veni și vom filma. Mergem la biserică pentru prohod. După care am ajută la petrecere. Da, mai puteți servi ceva, adică uitați copiii, am vrut să spun în zorul era din rubi care se acolo. Domnul director, Expoziție de grafică este în rusă. Ne pare bine că v-ați și că mai mare Și pași spun om,